N-am să predic o oră, nici o jumătate de oră, dar cât am fătigălui de Duhul lui Dumnezeu ca să vorbim. În seara aceasta Duhul Domnului vorbește, nu vorbește oamenii. Că dacă am vorbit oamenii, n-am avea ce să vorbim. Dar așa dacă vorbește Duhul lui Dumnezeu, mărit să fie numele Domnului, că plecăm acasă plin de bucurie. Și aș vrea să plec plin de bucurie. Astăzi toată ziua am fost bucuros. Mărturisesc înaintea Domnului și înaintea dumneavoastră. Am fost bucuros toată ziua. Și știți ce bucură am avut? Am stat la masă cu Domnul Iisus, m-am bucurat, am mers acasă și niciodată, nu știu, parcă m-am trezit. Și am spus, mergem, ducem copiii în parc și apoi mergem la biserică din nou să ne bucurăm. Vrem să simțim din nou. Mărit să fie numele Domnului. Noi, ca copii al lui Dumnezeu, asta trebuie să simțim. În fiecare ceas, în fiecare clipă. Trebuie să simțim că Dumnezeu trăiește în noi. Firea. S-a vorbit de fire. Noi trebuie să fim supuși lui Dumnezeu și să lăsăm pe Duhul lui Dumnezeu să trăiască în noi. Ca să nu trezim firea. Că dacă trezim firea, îi trezim și poftele. Iar noi, ca copii al lui Dumnezeu, trebuie să-i punem capac și să ne luptăm în fiecare zi. Ducem o luptă, fraților. Și trebuie să ne luptăm până la capăt. Și asta nu e o luptă de o zi, nu e o luptă de o săptămână, ci o luptă în fiecare zi. Dumnezeu să ne binecuvinteze. În seara aceasta, când îl văd pe fratele acesta, nu știu cum te cheamă, pe fratele Răzvan, mi-aduc aminte de acum 10 ani de zi. Nu știu dacă era pocăit înaintea mea. Și atât cât plângea el, atâta plângeam eu, fraților. A avut o mărturisire la Ciud, acum 10 ani, 9 ani, nu știu, 10 ani. Atâta cât plângea el, plângeam eu. Aveam o bucurie în inima mea, aveam 4-5 luni de pocăință. Intram și în fug cu un frate. Dar acum văd că nu mai e nimic. Nu știu de ce. S-a răcit. Nu mai suntem așa cum trebuie să fim înaintea lui Dumnezeu. Să ardem. Să ardă inima noi de dorul lui Hristos. Și atunci când arde inima de dorul lui Hristos, arde printr-un frați. Să te învăți cu frații, să te îmbărbătezi cu ei, să plângi cu ei, să spui necazul fratelui și el să spună bătăm și apoi să vină înduioșoarea aceea de rugăciune, să plânge lucrurile să te rogi. Parcă ți-e frică să nu mărturisești. Nu mai sunt frații care erau vinovați. În seara aceasta, mă rog ca Dumnezeu să spună în inima noastră această rândă care o aveam înainte. Să ne rugăm și să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu. Important este pentru noi pocăinți, fraților, rugăciunea. Este cel mai important lucru. Am slăbit în rugăciune. Vedem și aici la dumneavoastră, am crezut că mă duc să mă rog și am crezut că răspundere, am crezut că găsesc mai în arboare biserica, mai înfierbințală, mai în rugăciune, mai puternică. Dar m-am înșelat, îmi pare rău că vă spun așa. Am slăbit cu toții, fraților, în rugăciune. Parcă nu mai avem ce să-i spunem lui Dumnezeu. Ne rugăm 2 cuvinte, 3 cuvinte și acum nu știu cum să încheiem amin. Să spunem amin, să ne așezăm pe bancă. O, Doamne, ai milă de noi în seara aceasta și trezește-ne la o viață împreună cu Hristos, Domnule. Că atunci dacă suntem treji, veghem asupra cuvântului. Atunci când suntem treji, veghem asupra noastră. Atunci când ești un om treaz, veghezi asupra lucrurilor care vin din partea celui rău peste tine, peste familia ta. Am început să dăm drumul la gură. Nu ne mai înfrânăm. Nu ne mai oprim. Nu mai veghem asupra gurii noastre. Nu mai suntem moștenii aceia care rezistam oricărui vorbă, oricărui încercări, oricărui val care venea peste noi. Nu mai rezistam. Și seara aceasta, Dumnezeu ne-a dat har și posibilitatea să ne revenim. Ce e important pe lucrul acesta, că mă trezesc în viața mea și mă gândesc, când merg la biserică, iar mi-e la har și astăzi stau de vorbă cu Dumnezeu. Iar mi-e la astăzi stare. Chiar dacă nevegherea mea, chiar dacă eu nu am fost atent și am greșit în unele lucruri, văd că mi-ai dat posibilitate și azi să merg în casa ta de rugăciune și să mă trezesc între frați, între surori și să ascult cuvântul lui Dumnezeu. Și am spus, nu vreau să mai mă trezesc duminică. Nu vreau să mai mă trezesc joia. Și vreau să mă trezesc înăuntru meu, să fiu preaz și vegheator asupra mea. De multe ori
ochiul înșală. De multe ori privim în lumea aceasta. S-a deschis țările pentru predicatori și pentru proroci, pentru văzători, pentru cei mai buni predicatori. Și țara România are nevoie de predicatori. Are nevoie de oamenii lui Dumnezeu. Și oamenii lui Dumnezeu nu mai stau pe stâncă. S-a vorbit de stâncă astăzi. Nu mai stau pe stâncă. Au plecat, au sărit de pe stâncă. Și au plecat. Și au plecat și el. Și biserica de la mine, de la mine, șef, n-are lucrători. N-are cine să mai lucreze, fraților. Și avem surori în biserică, am o cunată care spune, rugăciunea ei nu e altă decât, Doamne, adu un frați înapoi, de unde a plecat. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Știu să trag și la sărăcie. Știu să trag și la necaz, și la probleme, și la valuri. Că la aceasta am fost chemat. Numai noi să fim treji și că de acolo. Să fim oamenii lui Dumnezeu. Plâng surori acasă, plâng frați. Se uită în biserică că nu mai sunt mulți. Și au plecat oameni care ne deau hrana, oamenii lui Dumnezeu. Și când sună acasă, astăzi n-au făcut record. A venit numai unul și a folosit și evangelizarea și rugăciunea. Și a spus, Doamne, și aici în țara aceasta sunt plini de predicatori și de cântăreți și de oameni lui Dumnezeu. Și la noi ce? Plini. Rugăciunea nu este decât, Doamne, adu-mi înapoi. Adu-mi înapoi, Doamne, să ne bucurăm, să plângem. Să știți că nu uitați niciun lucru, fraților, că dacă ne întoarcem înapoi și chiar dacă nu avem, știm să trăim și în sărăcie. Știm să trăim, știm să ne aducem, dacă câștigăm o bucată de pâine sau numai copii, dar să o câștigăm cu Dumnezeu, să avem pe Dumnezeu. Nu l-am lăsat pe Dumnezeu acasă. Noi nu lăsăm ca ortodoxii în Ioan acasă, ci noi trebuie să luptăm în inima noastră. Oriunde vom merge, oriunde plecăm, Dumnezeu să fie cu noi. El să ne îndrepte, El să ne călăuzească. Am să citesc câteva cuvinte și vă dau întâietate lui fratele nostru Iulian. Dumnezeu să-l binecuvânteze. De unde a citit, fratele? De la Roman, capitolul 8, citesc de la versetul 12. Cuvântul lui Dumnezeu. Asta este valabilă pentru noi. Și vă rog cu atenție să mă urmăriți. Roman 8, versetul 12. Așadar, fraților, noi nu mai datorăm nimic firii pământești ca să trăim după îndemnurile ei. Dacă trăiți după îndemnurile ei, veți muri. Dar dacă prin Duhul face să moară faptele trupului, veți trăi. Căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Și voi n-ați primit un duh de robie ca să mai aveți frică, ci ați primit un duh de înfiere, care ne face să strigăm Ava, adică Tatăl. Însuși Duhul adevenește împreună cu Duhul nostru că suntem copii al lui Dumnezeu. Și dacă suntem copii, suntem și moștenitori al lui Dumnezeu. Și împreună moștenitori cu Hristos, dacă suferim cu adevărat împreună cu El, ca să fim proslăviți împreună cu El. Eu socotesc că suferințele din vremea de acum nu sunt vrednice să fie puse alături cu slava viitoare, care are să fie descoperită față de noi. De asemenea, și firea așteaptă cu o dorință, atenție! De asemenea, și firea așteaptă cu o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu. Deci și firea așteaptă să vadă care sunt oamenii lui Dumnezeu. Ești omul lui Dumnezeu. Puneți întrebarea. Ești un copil al lui Dumnezeu care îl slujește pe Dumnezeu, care îl troți pe Dumnezeu, care nu faci lucruri care nu sunt plăcute înaintea lui Dumnezeu. Și chiar dacă ești plecat din țara ta și nu te vede nimeni și faci lucruri care nu sunt plăcute înaintea lui Dumnezeu și faci lucruri care tu spui în mintea ta și când tot, că nu mă vede nimeni. Dar nu sunt singurul Dumnezeu care te vede și veghează asupra ta. La El să te gândești, că te vede Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute să ne gândim la Dumnezeu. A plecat un tată și un fiu la furat. Și a intrat în lanul de porumb cu căruța cu cai. Băiatul avea 90 ani. Și a spus, tai la cap botul calului, ca să nu mecheze. Și fii atent, cum ții botul calului, te uiți în stânga, te uiți în dreapta, să nu vină cineva. Și apoi copilul, când a plecat, ținea botul calului și a pus la tată, mă uit în stânga, mă uit în dreapta.
dar în sus nu mă uit. Ați înțeles? Deci, ca pocăit, a plecat la furat să fure. Și a spus, uite-te în stânga, în dreapta, că nu să nu vină oamenii. Dar nu te gândești la Dumnezeu, că fac lucruri care nu sunt plăcute înaintea lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta, Doamne. Să fim cinstiți, să fim curați, să umblăm, că noi suntem copii al lui Dumnezeu. Noi suntem lumină. Și noi trebuie să arătăm lumina lui Hristos în viața noastră. Chiar dacă suntem departe de familie, de neamuri, de prieteni, să arătăm lumina lui Hristos, că Hristos trăiește în noi. Mărit să fie numele Domnului. Erau 300 de oameni la prășit. 300 de oameni erau la prășit și prășeau. Erau și pocăiți și nepocăiți și prășeau la porumb acolo. Și vine unul și spune la doi oameni. Erau pocăiți. S-au uitat la ei și a spus, m-am uitat la toți oamenii de aici. Toți sunt cu fețele diferite. Dar nu știu dacă v-am privit cu voi doi, vă radiază fața. Sunteți luminați. Și am înțeles că Hristos e în mine. Așa trebuie să arătăm noi ca copilul lui Dumnezeu. Să radieze Hristos pe fața noastră. Să fim niște oameni plăcuți. De aceea, în seara aceasta, mă rog ca Duhul lui Dumnezeu să ne îmbărbăteze. Duhul lui Dumnezeu să ne dea putere, să luptăm până la capăt. Nu mai este mult. Nu mai este mult, fraților, și vine Domnul Iisus. Ești pregătit? Puneți întrebarea. Și de multe mi-am pus întrebarea. Domnule, oare sunt pregătit să mă întâlnesc cu Tine? Oare sunt gata? Nu știu, parcă preferam în viața mea și am spus odată, fraților. Mi-a dat grava să vrea să mor acum. Dar știu că când m-a venit Domnul Iisus, sunt pocăit. Că nu știu ce vrem în mine, fraților. De aceea Dumnezeu să ne ajute să fim pregătiți, să ne întâlnim cu Hristos, să fim pregătiți să dăm mâna cu Iisus, să nu uităm de locul care l-a promis Domnul nostru, căci s-a dus să ne pregătească un loc. Și vreau să am parte